Astrologia oamenilor obișnuiți, Moraevu. Bună ziua și bine ați venit la un nou clip astrologic marcat Moraevu. Azi voi face astrograma completă a unui om obișnuit, primul om dintre cei cu care am avut ocazia să colaborez și care a furnizat o ora nașterii foarte precisă. După cum se poate vedea în partea stângă, acest individ are ascendentul în Fecioară și știm că Fecioarele au o oarecare rigurozitate în a implementa lucrurile. Există temerea aceasta a judecății, nu semeni, nu are ce să rodească. La fel și Fecioara știe prea bine dacă nu seamănă între ghilimele sau mai bine zis, nu face ce trebuie. Va veni și ziua judecății, acționează cumva de teama judecății celorlalți. De aceea Fecioara pare de multe ori organizată, perfecționistă cel puțin. Că este sau nu, trebuie privit unde este poziționată planeta Mercur pentru a vedea acest lucru, care de altfel este și un mit. O să luăm pe rând și vom discuta despre plasamentele caselor astrologice. Acesta are luna în casa a doua în balanță, casa finanțelor, dar și a felului cum mănâncă și ce mănâncă. Acest lucru însemnând că își caută mereu să găsească un echilibru emoțional pe care îl dă mâncarea, o eliberare cumva nesănătoasă, nu neapărat compulsivă, căci compulsia e exprimarea planetei Mercur. De fapt, ci mai mult o chestie de genul, dacă un aliment îi pare etern și neatractiv, poate căuta un aliment care să-l incite, încă de la interacțiunea cu ambalajul, nu mai zic de miros și gust, că sunt foarte importante pentru acest individ. De asemenea, poate exista problema asta a mâncării prin prisma unei relații nesănătoase pe care a avut-o sau are cu tatăl său, în jurul căruia a gravitat ca un satelit. Există posibilitatea să fi și lucrat cu acesta o bună perioadă de timp. Relația cu mâncarea și cu banii e în schimbare perpetuă. Ce e azi interesant și atractiv nu mai este mâine, schimbând apetența pentru gust și bani mereu. De asemenea, nu e ceea cea mai bună poziționare a unei planete în casa banilor. Deși luna nu e defavorizată în balanță, însă insul este cumva atașat emoțional de bani și cred că ar fi foarte greu să facă investiții mai mari de bani, poate eventual în business-uri ce au legătură cu schimbarea, neconformitatea, disrupția și tehnologia, întrucât este și Uranus prezent în casa 5-a. Casa 5-a este și casa copiilor și un Uranus poziționat aici duce în viață la copii pierduți în sarcină. Viitoarea soție, dacă va fi cazul, va trebui să treacă împreună cu el peste provocări de acest gen, din păcate. De asemenea, indică și relații cu verișorii și ceva rude apropiate încheiate brusc sau veșnic schimbătoare. Pasiuni pentru tot ce e nou vin mănușă pentru el, întrucât Uranus este patronul casei în care este prezent, casa 5-a, și dacă profesează în acest mediu, poate chiar în chestiuni ce țin de logistică, muncă izolată de tip proiect, poate chiar joburi ce țin de electricitate sunt foarte benefice. E o contradicție aici, întrucât pe cât este de săritor în munca colegii lui, prin prezența lui Venus în Pești, unde este în exaltare, adică maximul cât poate să obțină de la această planetă, și pe cât de mult se pune în slujba aproapelui, să zicem, există oarecare problemă în a se calibra social prin prezența planetei Jupiter în casa 7 a parteneriatelor. De aici și o serie de exagerări, interpretări proaste, poate a limbajului non-verbal, pur și simplu individul este cumva inadaptat la partea aceasta a vieții. Totuși, fiind și Neptun în casa 5-a, poate orbita între idealul impus de societate în legătură cu copiii și normele ce țin de familie și relații în special. Pot fi și exagerări puțin în chestiuni extramaritale, deși nu este o indicație clară că ar fi un om infidel. Pur și simplu nu este claritate în acest sens. Poate, de exemplu, să râvnească la femeile altora nevinovat, așa ca un poet, să zicem, întrebându-se ce ar fi dacă. Delimitarea asta neclară e în contradicție cu mintea riguroasă a Fecioarei. O problemă pe care o mai constat aici e faptul că individul nu a putut sau nu poate să se rupă emoțional de tată. Există o traumă acolo, a orbitat și poate a lucrat prea mult cu el, de unde a căpătat o optică puțin distorsionată asupra idealului femeii. Acest gen de poziționare între lună și Saturn, din păcate, dă de cele mai multe ori semne clare de depresie. O soluție pentru această poziționare este terapia. De ce recomand acest lucru? Întrucât de-a lungul vieții pierderea prematură a tatălui, ca de altfel a oricărei figuri paterne, este de-a dreptul traumatizantă pentru individ și trebuie ținut cont de acest lucru.